nouă. Antolin greșește pasa, intercepția lui Victor Pernambucu, care la rândul îi greșește. Repas, se apropie de careu, un șut și va fi repunere din colțul careului mic. Mingea nu... Pozo acum în lung de linie pentru sprintul lui Akambi. Akambi ajunge la balon în fața sa, însă este Watson. Șutul lui Akambi! Bară! Colț pentru Sheriff Tiraspol. Cea mai mare ocazie de până acum în acest meci a fost ratată de către nigerianul Rashid Akambi. Da porții și reia Radelic cu capul, care a ajuns a porții apărate de Alexander Bergsen. Bară ca golului de 1-0. Iată un început mai vioi de repriză al echipei noastre. Dar FC Maribor, Mingea sare la Cai Tăian, de acolo la Cambi, și poate face loc pentru pendulare și șut. Nu a fost o centrare și asta fixă, fază fixă. Centrare acum a lui Lușchia la bara a doua. Acum primește de la Gabi Kiki, care este inclus în atac de brazilian. Centrare șutată a lui Ghede și Akambi cu spatele la poartă, însă scoate mingea din careu Badolo. Acum poate trage Badolo, șutul său pe lângă poartă. Are pas, pasând înapoi pentru Sicoșec. Foarte bună devierea lui Baturina mai devreme și pericol. Controlează însă traiectoria balonului. Face la bara a doua, pericol. Scot cumva ai noștri balonul din acea zona terenului. Acum Tăian pentru Badolo. Vine însă argentinianul Gherico și stopează din nou meciul dintre Sheriff Tiraspol și FC Maribor. Musaki Abu acum pentru Pozo. Ouattara, Akambi cu mingea pe frunte practic, dar Fadolo trimite pentru Renan Ghedes, urcă în atac brazilianul, intră în careu Ghedes și o acțiune pe cont propriu, poate să centreze, însă scapă mingea în afara terenului. Dezechilibrat brazilianul. Ce metri a arbitrului de centru. Se acceptă echilibrul, dar nu știu dacă a fost atins acolo de Kronaveter. Asistent, vor fi câteva momente importante. Un balon bâlbâit de defensiva lui FC Maribor și Momoyan Sané reușește să-l strecoare în plasa porții echipei. Intră în careu, dar pierde controlul balonului Rashid Akambi. Argentinianul Gherico pasând cu exteriorul, foarte bine poziționat, însă intervine Pozo și cu ajutorul lui Musaki Abu. Balonul ajunge la portarul Razaka Abalora. Ultimul minut, mai puțin de 40 de secunde. Akambi să-i se dea balonul, însă Momoyan Sané a vrut să fie eroul acestei partide și are șanse. Cred că a parcurs contrariu. Cam 70 de metri cu balonul la picior și și-a bătut joc de propria fază. Aici nu a știut Momoyan Sané cum să evite offside-ul. A tras la poartă și a greșit. A ales cea mai proastă soluție. Ouattara se apropie de careul de pedeapsă echipei slovene. Centrare în fața porții pentru Akambi. Greșește. S-au scurs cele 5 minute.